Salutare tuturor și bine v-am găsit pe lumea lui Ciuncio la un nou episod din Brazla Haiducilor Oameni Buni! Astăzi ne aflăm la locația viitorului nostru oraș City of Opportunity, un oraș care va fi plin de oportunități. Avem aici o prima noastră oportunitate, oportunitatea de a vedea această broască blocată în... flying is not the name. Foarte frumos mod de a începe. Oameni buni, de ce suntem aici? Aici am desenat scenariul viitorului oraș. Aici va veni viitorul nostru oraș, City of Opportunity. Am făcut un scenar de 100x100. Dar cred eu, stând și analizând aici chestia, cred eu că o să avem ceva mai mare. Cred eu că o să fie ceva un pic mai mare. Acum trebuie să avem totuși grijă să nu-l facem nici prea mare, pentru că în imediata apropiere a acestui orășel va veni baza lui Nenea Colpir. Colpir a spus că va folosi tot acest biom, care este destul de mărișor, îl va folosi drept bază a lui. Așa că trebuie să avem grijă să nu îi stricăm aici apele și să încercăm să ne dăm cumva așa să nu încurce pe nimeni. Ar mai fi și în partea cealaltă, încolo. Asta de aici ce o vedeți voi este o insulă, nu foarte mare, pe care o putem, eventual, o putem șterge după fața planetei, să nu mai existe. Și atunci n-ar mai fi problemă. Ia, hai să luăm un pic bărcuța, să mai explorăm puțin aici. În principiu, în partea asta aș avea foarte, foarte, foarte mult loc. Dar motivul pentru care eu am făcut acolo, ba chiar am început să-mi și desenez aici ceva, motivul pentru care am făcut acolo ceva este prin simplu fapt că sunt conectat la insula principală. Dar în caz de forță majoră, în caz că, spre exemplu, Nenea Colpir o să zică că ok, Ciuncio, ești mult prea aproape de ceea ce vreau eu să fac, îmi strici planurile, îmi strici Feng Shui. Atunci vine Nenea Ciuncio și zice ok, Nenea Colpir, mergem noi fain frumos și plecând de la zona aceea încoace, să zic că undeva aici. Aici cred că ar fi de fapt locul perfect, care nu deranjează pe nimeni și care e în pătrățica lui, cum s-ar zice. Haideți să facem rost de niște cobblestone, punem pe aici și ne facem și aici un chenar. Nu știu, pun potențiale zone unde aș construi baza și mă sfătuiesc cu ceilalți haiduși, pentru că, oameni buni, noi sezonul acesta vreau să intrăm serios în pâine, pentru că avem foarte multe clădiri de construit și nu avem timp de pierdut. Sunt foarte, foarte multe lucruri de construit și am zis să-mi iau marja respectivă de timp, cât mai mult timp posibil, chiar de la început, să ne stabilim viitoarele interese și viitoarele proiecte, ca să știu cum ne poziționăm și noi. Și cred eu că locația asta îi va place cel mai mult lui Colpir și nu o să-l încurce foarte mult. Pe mine mă interesează să fie aproape de o insulă, pentru că pe insulă o să facem cam, nu știu, de început chestiile de bază, chestiile importante. Hai să ne apucăm noi să facem rost de cobblestone, facem chenarul acela de 100x100 și alright. Am cam făcut pătrățelul acesta 100x100. Cred că o să rămână aici noua noastră locație. Cred că o să sparg eu vechiul pătrat. Nu știu când o ai avea chef și timp. A rămas totuși acolo bărcuța cu... Da, nu pot să-mi revin. Ok. Dragilor, aici va fi noua locație pentru orașul oportunităților. Departe de mulți
nu încurcă pe nimeni și aici o să putem să ne facem noi tot ce trebuie. Ce o să conțină acest oraș, pe lângă faptul că o să existe niște blocuri aici, oameni buni, pe care o să le ridicăm, o să existe de asemenea și un port, poate și o platformă de aterizare, așa cum v-am spus, acest oraș va fi science fiction. O să avem probabil o platformă de aterizare și foarte important, o să avem ferme, ferme foarte mari și ferme automatizate. Sezonul sezonul acesta, oameni buni, o să avem 1, 2, 3, 4, parcă mergea. O să avem, dragilor, navete zburătoare. O să avem tot felul de chestii pe care o să le construim aici și o să-mi bag nasul chiar și în redstone. Deci o să fie, zic eu, foarte, foarte interesant. Stați pe aproape. Chiar o să fie interesant. Și acum s-au întâmplat chestii pe care nu vi le-am spus, pentru că eu am nevoie de cobblestone, știți? Eu am nevoie să pun cobblestone ca să pot să gândesc. Dacă nu am pus cobblestone sau dacă nu am cobblestone în inventar, eu nu mai pot să mai gândesc. Oameni buni, în off-camera am minat, am făcut rost de niște unelte, știți? Nu foarte wow. Am făcut rost de un pickaxe cu eficiență 5, am breaking 3 și fortune 2. Sunt foarte, foarte mulțumit de ce am reușit să obținem. Multă muncă și la parte de minat. Am stat cu băieții, mai o discuție, mai știți voi, o caterincă acolo. Dar acum a venit timpul să facem treabă cu acest pickaxe, nu? Să nu-l ținem degeaba. Dragii mei, cum o să funcționeze? Vedeți voi acolo insula. Asta este insula mare, insula principală, ceva de genul. Ok, bun. O să venim noi cu un tunel, un tub din sticlă. O să venim până aici. Probabil ori pe dedesubtul apei, ori pe deasupra. Nu știu exact. Asta rămâne să mai discutăm. Rămâne și la latitudinea voastră. Cum să facem în continuare. Deocamdată eu îl fac așa, ca să am accesul la el și să fie mai ușor de accesat. O să fac ulterior și un tunelaș secret până la bază, zic secret pentru că vreau să fie undeva ascuns sub pământ, să nu știe absolut nimeni de el, nici voi chiar să nu știți nimic despre el. Și la momentul potrivit, deocamdată nu avem resursele necesare, ne trebuie foarte, foarte, foarte multe resurse pentru orașul acesta, oameni buni. Probabil că o să mai strângem niște resurse și la momentul potrivit o să începem noi construcția orașului oportunităților. Sau a tuturor oportunităților. Orașul acesta, foarte, foarte mult aș vrea să luăm niște villageri și să băgăm în el villageri. Să avem totuși și niște locuitori, să nu fie chiar atât de trist orașul. Și ce am mai putea să mai facem, afară de clădiri, ferme, am zis, cam atâta, probabil și ceva sub apă. Acum n-aș vrea să vă promit foarte multe lucruri și după aia să nu facem absolut nimic, pentru că ar fi total aiurea, din nou. Viitoarele proiecte... rămâne să vi le mai prezint pe parcurs. Hai să trecem acum și la restul lucrurilor. Oameni buni, am zis eu că revenim noi în altă parte să facem alte lucruri, dar tot aici am revenit, se pare că cu un episod ceva mai târziu în care Aiciuncio și-a construit aici căsuța lui, da, foarte frumos, pe un live stream. Avem ceva probleme la această căsuță, mai exact cu partea aia. De acolo trebuia să plece un rânduleț cu pietricică, o să vă arăt eu, o să fie destul de simplu. Și trebuie să sparg toată chestia asta. Ca să sparg toată chestia asta am nevoie de un târnăcop cu silk touch. Nu avem din păcate un târnăcop cu silk touch și voiam să mă duc la spawn ca să fac rost de chestia asta. Și după aia mi-am dat eu seama că nu am un portal, așa că m-am decis să fac un portal și m-am decis să filmez. Și ce credeți? Toate chestiile s-au dus pentru că nu mai aveam memorie suficientă, adică calculatorul nu putea să mă anunțe
să fie ceva de genul, bă, boule, vezi că nu mai ai memorie, adică nu mai am unde să le salvezi. El nu, mergea filmarea înainte, n-avea nicio treabă calculatorul. Am obținut și niște unt din peștera lui Colpir, de la noua locație a lui Colpir, o să vă arăt imediat. Așa, s-a întâmplat aici un paradox suprem, oameni buni, avem aici un minecart, da? Și o corabie. Adică e și minunat, și ce ți-ai mai putea dori. Și o țestoasă blocată în în minecart, care e blocată în corabie și oh, Doamne, Doamne Dumnezeule, a fost atât de epic. Deci am mers cu minecartul, cu toată chestia asta, după aia am zburat cu minecartul și s-a dus bărcuța, păc, aici s-a oprit. Acolo rămâne, acolo rămâne, da? Bun, vreau să vă prezint colecția de primăvară, vară, toamnă, iarnă alu Aiciuncio. Da, avem acolo o bărcuță, acolo încă o bărcuță cu o țestoasă, acolo altă bărcuță naufragiată. Avem colecții de bărcuță. Nu, acolo nu-i bărcuță, e conglomerat de pești. Ok, se întâmplă lucruri strane aici, oameni buni. Am furat și o barcă de la Colpir, care, apropo, o chestie interesantă este bărci. Barcă din bărci. Bărci, bărci. Ok, așa. Am făcut eu aici un portal în Nether. Sau, mă rog, un portal care duce spre Nether, nu un portal în Nether. Și unde crezi că mă duce? La portalul lui Colpir. Portalul lui Colpir. Și dacă vreau treabă bună, trebuie să mă depărtez mai mult de portalul lui Colpir. Fac, nu știu, habar nu am. Nici măcar nu știu câte blocuri, de câte blocuri trebuie să fie distanță între ele. Dar trebuie să mă duc ceva mai departe de portalul acesta, ca să îl fac să meargă. Hai Dumnezeule, să meargă de data aceasta. A fost o adevărată aventură. Am fost să colectez niște obsidian, m-am dus până în pește, fai de capul meu. Gândiți-vă că filmarea de o jumătate de oră și s-a dus pe dic tot. Toate fazele interesante s-au întâmplat atunci. Și întotdeauna se întâmplă lucruri interesante. O filmare care eventual nu se va salva deloc, nu știu, se va corupe fișierele, bubuie planeta, habar n-am, se întâmplă chestii de genul ăsta. Știți voi, ca de obicei, bubuie planeta. Adică, e la ordinea zilei, ce aveți. Ok, hai să ne rugăm că va merge de data aceasta. Băi, nu m-a spawnat la portalul lui Colpir, da? Deci nu m-a spawnat acolo. M-a spawnat în altă parte, dar nu m-a spawnat la portalul lui Colpir. Oh, Doamne. Nu. E atât de greșit. E destul de târziu când încerc să înregistrez acest videoclip, așa că... Da. Merge? Hai că vreau să vă mai prezint câte ceva. Nu. Folosindu-mi creierul meu de geniu, am reușit să-mi dau singur seama și da, acum știu cum să fac acest portal și am făcut niște calcule aici savante și mi-am dat seama că portalul meu trebuie să se regăsească cam pe aici. Ia să vedem, pac, pac. Pac. Una, două. Facem portal de ăsta lat ca să fim șmecheri, să fim în trend cu ceilalți youtuberi și cu copiii secolului 21, nu știu, cu mileniștii, habar n-am. Ok, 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 bun, așa, să vă arăt unde suntem față de Colpir. Tuc, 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 tuc. Interesant e că până acum am braț la haiducilor, eu, adică mă rog, până acum, da, vă dați seama cât a trecut. Sezonul anterior, eu eram mai în spate, cum ar veni, în Nether, față de Colpir. E, acum, oameni buni, Colpir e mai în fața mea, adică e mai aproape Colpir de zona de spawn. Ok, și acum, conform calculelor mele matematice avansate și folosind fizica mea cuantică, ar trebui să mă teleporteze exact pe locație. Hehehe, exact la portalul
la care doream noi să ajungem. Mă rog, nu chiar aici, că mi se pare un pic cam departe, dar în fine, oricum, e mult mai aproape decât portalele acelea la 500.000 de kilometri. Apropo, să ne revendicăm materialele. Am găsit eu niște sugarcane și am zis că, bă, sugarcane parcă să zic că nu am. Și am șutit niște sugarcane. După aia m-am uitat la bambus, am zis bambus sigur n-am. De ăsta iau. Și bineînțeles că am șutit și niște bambus. Apropo, să-mi ziceți, asta o cheamă Mirabela. Și pe cealaltă, care e un pic cam retardată, săraca, acum că e în șanț, să-mi ziceți cum s-o denumim pe aia. Cred că Elodia e cel mai bine, că o dăm pierdută pe aici, am pui bei. Paradox mic. De fapt, nu paradox. O chestie interesantă. Pe seria mea de hardcore, dacă mai țineți voi minte, dacă vă mai pasă, știți că exista o pădure de ăștia, de bambuși. Și acum vreau să găsesc o pădure de bambuși și nu mai găsesc o pădure de bambuși. Acolo nu mai trebuie bambuși pe salvarea mea și aici am nevoie de bambuși. Hai să vedem. Cred că am toate resursele necesare. Aș putea să mai depozitez niște chestii pe aici, adică sunt mult prea multe gunoaie. Și să mergem la ferma băieților, fain frumoasă. Așa, am ajuns și noi aici unde ne e locul, în bibliotecă, să fim un vierme de cărți. Mă întreb dacă găsesc ceva lamp aici, aș vrea să fac un mix sign. Da, niște săgeți, să știți că nu mi-ar strica. Că tot dau după mobii aia cu săgeți și cam rămân fără ele, că unele mielene să le mai recuperez. Bine, hai să vedem, găsim noi bulan maxim în această chestie? Evident că nu. Dumnezeule, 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 oh nu. S-ar presupune că ar trebui să mai încerc încă o dată, pentru că numai pentru asta mai am diamante. Astăzi nici nu cred că o să-mi pice mie. Sirtaci, să fiu sincer cu voi, având în vedere nenorocirile care s-au întâmplat până acum, oameni buni, am încercat să filmăm, am încercat să recuperez filmarea, am căutat tutoriale pe net, am găsit numai oameni dubioși care explicau cum să faci rost de nu știu ce program pe care îl crăcuiești și faci și dregi și nu știu ce. Nu cred că primim noi așa ceva. No, astăzi oameni buni, n-avem nicio șansă. Și da, singura chestie care ne mai rămâne să o facem, habar n-am, nu știu, ar fi să spargem pur și simplu, să ne luăm adio de la sticlă. Am observat încă o chestie, faptul că acest sign nu mai este de actualitate și atunci trebuie să intervenim noi să-l facem de actualitate. Perfect. Excelent. Și am uitat să modific și asta. Și Ciuncio. Perfect. Mai este și Ciuncio pe acolo. Perfect. Bă, guys! Bă, nu cred. Au zis cumva i-a zgonit pe bugamenseria care au dat raid, i-a zgonit la mine? Adică s-a spawnat gloata lui Gheorghe, s-a spawnat aici, lângă căsuța mea. Ăștia cum ar trebui să te bați cu ei? Simplu, te bați. Gen, le dai cu sabia în cap? Aia a fost easy. Voluntary Exile, Bad Omen, Efect Infinit, excelent. Efect Infinit există? Nu, dispare după un moment dat. Puf, dar ce, sunt curios, oare efectul ăsta de Hero of the Village o funcționa la toți villagerii? Da, ar trebui în mod normal, cred, sau numai în village-ul. Da, trebuie, ar trebui. Nu dăm o raid de la aia? La villagerii aia din satul ăla, din blue? Excelent. Hai că s-au întâmplat multe lucruri în seara asta. Au venit niște oameni random la poartă să-mi colinde sau ceva de genul. What the fuck? Nu prea o fac cel mai prietenoși. Cel mai colind, ești nebun? Cel mai colind ever, să îmi bat picioarele. Și cred eu că designul cel mai potrivit pentru asta,
Cam asta ar fi. Ia, să terminăm aici. Pac. Punem de asta, nu-i problema. Avem destule. Așa. Interesant e faptul că scările astea, când le spargi, ți le dă, dar piatra nu ți-o dă. Mm. Un pic cam ciudat. E, dacă ne uităm de pe partea asta, cam așa ar trebui să se vadă căsuța noastră. Cred că se vede destul de interesant. Mulți dintre voi probabil ați fi tentat să ziceți că, bă, ai greșit undeva, ciuncio. Nu, nu, nu. Deci, designul acesta, așa s-ar presupune că ar trebui să fie în stil scară. Și o să vedeți că pe măsură ce mai urcăm cu înălțimea la această căsuță, o să scadă dimensiunea în partea asta. Deci numai de pe exterior, ca să spunem așa, o să scadă aici. Aici se micșorează cu un bloc lățime. Și o să avem întotdeauna, odată la 3 sau 4, nu știu exact câte sunt, pentru că mai vine și cubul ăla care se acopere ăsta, odată la 3 pătrățele înălțime, avem o nouă dimensiune, mai strâmt pe partea asta. Și o să vină tot așa, mai strâmt, mai strâmt, mai strâmt, mai strâmt, mai strâmt, și așa o să facem noi. Ia, să-mi ziceți voi cum credeți voi că ar arăta mai interesant dacă folosim slaburi din acestea full, să-mi ziceți voi acolo în secțiunea de comentarii. Dar pentru astăzi cred că am făcut suficient de multe lucruri. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă mulțumesc că v-ați uitat. Eu am fost Aiciuncio și să aveți o zi sau o seară faină în continuare. Pa, pa!